Tu știi care este diferența dintre oamenii care vor avea independență financiară și cei care peste 10 ani vor fi și mai departe de aceasta? Nu este salariul, nici norocul și nici măcar investițiile. Este faptul că unii au un plan și un sistem care îi ajută să acționeze, în vreme ce alții doar consumă informație și așteaptă miracole. Astăzi, vreau să te ajut să înveți cum poți să faci parte din prima categorie. Poate ai spus sau poate te-ai gândit că ai vrea și tu mai mult în viață, dar câțiva ani mai târziu nimic nu s-a schimbat. Poate doar câtă frustrare ai acumulat. Dacă este așa, nu e motiv de descurajare, câtă vreme această conștientizare duce la acțiune. Și eu am petrecut mai mult timp decât aș vrea să recunosc adunând informații și simțind că tot nu știu suficient încât să intru în lumea investițiilor. Tocmai de aceea am adus la viață această serie de la Haus la Independență Financiară. Pentru a explica cât mai simplu posibil ce înseamnă de fapt să intri în lumea investițiilor. Pas cu pas am explorat care este situația financiară curentă, ce înseamnă pentru fiecare independența financiară. Apoi am adus în atenție concepte din domeniu care mi-au fost extrem de utile pe drumul dezvoltării financiare. Iar acum o să facem un plan și o să construim un sistem în jurul acestuia pentru a ne asigura că visul nostru o să devină realitate. Dacă ai ajuns până aici în serie, am să presupun că îți cunoști deja situația financiară, ai o idee clară legat de cum ar arăta independența ta financiară și înțelegi termeni precum inflație, bunuri și venituri active sau pasive, fond de urgență, diversificare, investitor pasiv și risc investițional. Însă dacă nu o faci, materialele anterioare din serie o să-ți vină în ajutor. Acestea fiind zise, primul pas este alegerea felului în care vrei să pornești la drum. Dacă vrei independență financiară, atunci este nevoie să muncești pentru a o obține. Întrebarea este cum vrei să faci acest lucru? Investind într-un mod activ sau în unul pasiv? Personal, consider că investitorul pasiv este potrivit unui număr mult mai mare de oameni, deoarece ai libertatea de a activa în ce domeniu dorești, în timp ce ai grijă să-ți pui banii la muncă într-un mod inteligent. Eu asta am ales pentru mine și despre această oportunitate am să vorbesc mai departe. Pasul cu numărul 2 este stabilirea planului. Acesta ar trebui să răspundă la întrebări precum 1. Câți bani am nevoie în fondul de urgență? 2. Ce sumă pot aloca lunar pentru acest fond și mai târziu pentru investiții? 3. Cât timp o să am nevoie pentru a construi fondul de urgență? 4. În ce țară vreau să investesc? 5. În ce instrumente vreau să investesc? 6. Cât de des vreau să tranzacționez? 7. Ce nivel de risc pot tolera? 8. Ce o să fac atunci când investițiile o să fie în scădere? 9. La ce interval de timp vreau să revizuiesc planul? 10. Cum o să procedez dacă într-o lună sau două nu reușesc să investesc? 11. Când vrei să te bucuri de bani? Sau altfel spus, care este orizontul de timp pentru investițiile tale? Și 12. Ce broker o să aleg pentru investiții? Răspunsurile lungi sau complexe nu sunt deloc utile aici. Scopul este să înțelegi și aplici, prin urmare, simplu
și ieftin în ce privește costul energetic, este mult mai potrivit. Iar pasul cu numărul 3 este sistemul. Planul îl faci odată și îl revizuiești periodic. La fel și sistemul. Însă acesta e cel care o să se asigure că acționezi ori de câte ori este nevoie. Puțin azi, în iunie, puțin luna următoare, în iulie, și tot așa până când îți atingi scopul. Progresul, chiar dacă e unul lent, este piatra de temelie în investiții și nu numai. De asemenea, sistemul ori sistemele sunt cele care au grijă să rămânem în mișcare pe drumul ales. Din nou, simplitatea este cea care câștigă. Dacă răspunzi la întrebările 1. Când? 2. Ce anume o să fac? Și 3. Cât o să dureze să fac? O să obții structura de care ai nevoie pentru un sistem simplu, menit să te ajute să acționezi și atunci când motivația apare că te ocolește. Dacă ai posibilitatea de a seta plăți automate, acest lucru o să elimine orice rezistență pe care poți să o întâmpini uneori. Dacă nu, respectarea unei structuri prestabilite o să fie soluția câștigătoare. Maria, protagonista fictivă din exemplele mele, are un buget limitat din pricina salariului pe care îl câștigă și priorităților sale. Însă, aceasta și-a propus ca după nuntă să înceapă construcția fondului de urgență, cu un minim lunar de 200 de lire. În cel mai rău caz, o să fie necesare aproximativ 1 an și 5 luni pentru a putea să intre în lumea investițiilor. Însă acest timp o să fie utilizat pentru a aduna informații și a munci la construcția și optimizarea planului. Iar în ce privește sistemul, în ziua de salariu sau nu mai târziu de 3 zile după ce acesta a fost primit, o să transfere minim 200 de lire în fondul de urgență, păstrat într-un cont de economii separat. Și acest lucru o să dureze maxim 5 minute. Evident, Maria are o cale lungă în față. Planul nu este complet. Însă pașii pe care i-a făcut deja o diferențiază de o bună parte din populația lumii. Dacă are grijă să folosească uneltele disponibile pentru optimizarea fiscală, precum conturile de investiții de tip ISA, care permit scutirea unei anumite sume de bani de taxe, dacă își crește veniturile și contribuția către investiții, dacă alege bănci și aplicații pentru investiții cu reputație bună și neapărat reglementate, dar mai ales dacă continuă să se educe și acționeze, atunci cu siguranță o să ajungă independentă financiar. Nu este extrem de complicat, dar un pic de efort este necesar pentru a seta planul și apoi undeva la maxim 20 de minute pe lună pentru a pune banii la muncă pentru tine. Oricine își dorește poate să înceapă să investească, chiar dacă suma disponibilă lunar este 50 de lire, 100 sau 1000. Puținul care se adună mereu este mult mai mult decât nimic. Ok, atât pentru azi. Dacă ai nelămuriri, te aștept în comentarii. Sau poate îmi spui acolo dacă ai auzit despre dobânda compusă și puterea ei. Până data viitoare, zile însorite și nopți odihnitoare.